Am băut o bere, dau din casă. După ce bei o bere, mintea, gândurile tale sunt mai libere. Aseară am băut berea și mi-a venit ideea vlogului. Să vorbesc puțin de cine suntem noi cu adevărat, să vorbesc de sufletul, sensibilitatea noastră, de trăirile din spatele zidului pe care îl ridicăm. Aseară nu am scris rândurile vlogului, am făcut treburile administrative, însă mi-am propus să concep vlogul cu prima ocazie de timp liber și de dispoziția mea de a trece pe hârtie despre subiectul, filozofia omului după o bere. Azi, când m-am apucat de scris, mi-am spus că ar fi bine să beau o bere pentru a vorbi la cald despre subiectul filozofia omului, despre el și bere sau filozofia berii din om. Zis și făcut, cu berea la bord, m-am apucat să dau din casă. Fără job, cu demisia dată, vă fac mărturisiri. Când simt că a venit momentul să fac o schimbare radicală în viața mea, o fac. S-au aliniat planetele și ceva s-a întâmplat. Etapele vieții. 12 decembrie 2023 a fost ultima zi de job. Pe 13 decembrie mi-a murit copilașul Peruș, primul din cei 3. Avea aproape 7 ani. Un peruș la 7 ani intră în perioada de bătrânețe. Aceștia trăiesc până la 10 ani. Ar fi putut să trăiască mai mult. A murit bolnăvioară. Respira greu. Inimioara ei a încetat să mai bată. M-a durut pierderea ei. Pe 12/13, am dormit cu ea în mână. Faptul că o țineam în mână, îi alina suferința, simțeam că o ajutam. Dimineața în zori, mi-am dat seama că nu este ceva trecător și am trimis un mesaj unui cabinet veterinar, să-mi spună cu ce aș putea să o ajut. A fost ca un strigăt de disperare. În momentul în care am terminat mesajul, ea s-a stins. Nu-mi venea să cred, inimioara ei nu-i mai bătea, nu mai respira. Am plâns mult, am stat cu ea în palmă și mi-am cerut iertare că nu am putut să o ajut. Îmi dau lacrimile în momentul ăsta, amintindu-mi acele momente. Și am înțeles că nimic nu este întâmplător. Faptul că nu mai eram mulțumită cu jobul meu, Dumnezeu a aranjat în așa fel, ca înaintea morții ei, eu să fiu eliberată de jobul care nu mă mai mulțumea și ca eu să am timpul liber pentru a-mi plânge odorul, pierderea. Am avut timpul pentru a plânge și am luat rămas bun de la ea. Dureros, însă nu aveam ce face, continuăm viața cu amintirile plăcute, cu crâmpeiele de amintiri ce ne alină pierderea. Avea personalitate, nu am cum să o uit vreodată. Te iubesc și te voi iubi, ciupița, pentru mine tu încă ești aici. Continuăm viața și uite așa, a venit și 2024. Anul 2024 va fi un an provocator pentru mulți, cu evenimente, atât politic, cât și pe segment de individ. Lumea e în schimbare, am trecut de pandemie, acum avem situația cu războiul și se așteaptă criza financiară ce a fost amânată din cauza pandemiei. Ciclul banului, sus, jos, se pare că are etapele lui. Toți suntem în alertă, totul în ziua de azi pare imprevizibil, nimic nu mai are stabilitate sau cadența lucrului știut. Ca și vremea, schimbătoare, imprevizibilă. Am citit o carte care avea ca subiect subconștientul, cum poți afla anumite lucruri ce vor fi în viitor. Întinzi mâna și pui întrebarea la care vrei să știi răspunsul. Am făcut exact cum mi-a spus și am vrut să știu dacă vom trece, dacă România va trece pe euro în 2024. Am pus întrebarea dacă în iunie vom fi pe euro și mâna a rămas întinsă, nemișcată. La întrebarea dacă în iulie vom fi pe euro, mâna s-a mișcat, nu a avut fermitate. Am testat în câteva rânduri, atât cu mâna cât și cu un lănțișor și am avut același răspuns, că în iulie ar fi trecerea pe euro. Aștept luna iulie să văd dacă această metodă funcționează. Acum, în lunile astea de iarnă sunt în hibernare. Învăț, acumulez cunoștințe, abilități, informații utile, încerc să scot la lumină ce îmi place, ce îmi doresc, pe ce cale să apuc. Am descoperit că munca remote este ce îmi doresc, ce îmi dă multe avantaje, timp și dezvoltare pe toate planurile, și mai ales rezultatele cele mai bune atât psihic cât și profesional. Ok, să mă bucur de timpul iernii și în primăvară, voi vedea ce îmi va oferi oferta pieții. Primăvara înfloresc pomii și oferta muncii va fi pe măsură. Am descoperit plăcerea scrisului, mesajului profund. Pare că mi place să fac asta pe viitor. Ne ascundem în spatele anumitor cuvinte, însă eu mă simt bine când spun cuvintele gândurilor și simțămintelor mele. Joc de cuvinte, de gânduri, de simțăminte. Suflet, inimă, minte, cuvânt. Ce este viața? Tu și restul, ceilalți oameni și mediul. Relația dintre tine și restul. Ce știi să faci, ce oferi, cum știi să negociezi pentru a primi valoarea muncii tale, efortului depus. Să auzim de bine și un 2024 bun să aveți! Pupici de la mine pentru voi, cei ce mă ascultați!